Care este moneda oficială a Uniunii Europene? C. Euro. Test de cultură generală. Doar 2% din persoane vor răspunde corect la ultima întrebare. Care este cel mai mare mamifer de pe Pământ? B. Balena albastră. Câte zile are un an bisect? A. 366. Dacă ai răspuns corect la primele 3 întrebări, lasă un follow și comentează cuvântul creier. Care este capitala Italiei? C. Roma. Ce animal este cunoscut ca regele junglei? A. Leul. Înainte de ultima întrebare, asigură-te că ai dat follow pentru a nu rata alte videoclipuri educative. Ce animal este simbolul păcii? A. Porumbelul alb.